și nu se poate, și ruină și cetate, genii mari și frunți. Iată începem, doamna profesoare, ne cerem scuze. Freiburg. Zurich, Viena, Budapest. La Ricică la bord. Pe Carl von Hohenzollern de Sigmaringa. Nici o repetiție, nimic. Rezolv problema. Eu nu înțeleg. De ce nu mă lași să manifest creativitatea? Da, actrița care nu știe să joace rolul plânge. Dacă în 2023 vi se pare chestia asta o joacă cumiță, n-am ce să comentez, pe bune. Marele reformator, o rușine națională. Cu intenții cu tot, da? Cu intenții cu tot. Hai, Nu se puneți oameni în comisie de pe primul rând. Puneți câte una din fiecare și ascultați-mă cu atenție. Măi, Doru, aveți oportunitatea asta de a arăta că aveți o voce, că vocea voastră contează. Opriți-vă! Măi, opriți-vă! Cordon alb. Rochia a fost împodobită cu crenguțe de mir și flori de portocal. Poate să te ajut eu, da, Andrei? Cea mai bună soluție, da. Andrei, eu cred că personajul meu l-a iubit mai mult pe Cuza. Țării și poporului, Dumnezeu să-l ierte și să-l odihnească. Fără sacrificiul lui, armata română ar fi fost pusă în mare pericol. Viața inimă! Stai că nu-mi intră în mână! Trebuie să facem ceva, trebuie! Calmați-vă! La 3. 1, 2, 3. Ce martir! Ce martir! Ce martir! Ca să fii martir trebuie să mori pentru ceva. Ori majestatea sa a murit așa că i-a venit timpul Dumnezeu să ierte și să-l odihnească. Dumnezeu să ierte.